ce faci? Bună, mami, uite tot legumele pentru ciorbă. Ce ciorbă faci? Păi, facem din puiul ăsta cu tăiței sau găluște, ce vrei tu? Eu zic, cum știi, aici ce ne toci? Păi am tocat rădăcină de țelină, ardeiul, morcov. Ok. Tu ce mai faci? Eu? Bine. Am fost dincolo, am stat cu bunicul. Ce ai făcut? Am stat dincolo cu bunicul. La bucătărie. Dar ai mâncat? Am mâncat, mi-a dat el ce mi-a dat. Păi eu ți-am dat omleta de mâncat. Da, și mi-a dat, dat acum... Da, mi-a dat bunicul acum un pic de carne. Bine, mami. Start. Albina. Aici ce facem? Cu legumele. Pun morcovi. Vrei și ceapă în ciorbă sau nu? Nu, mami. Deci mi-a un pic morcoveli. Că eu sunt epuraică. Deci nu pun ceapă? Nu. Treaba ta. De ce n-ai băgat și ardeiul? Am pus jumate din el și jumate mai pun mai la sfârșit. Ok. Bau. Mami, aici ce faci? Tăieței de casă. Ok. Tu ce faci? Eu te filmez. Și nu fac multe, fac puține, doar pentru tine. Da, dar suntem multe. Suntem mulți în familie, vreau să zic. Nu suntem toți acasă, suntem mulți în familie, dar nu suntem toți acasă. Așa că mănânci doar tu ciorbița. Da. Oricum ne-am făcut foarte, foarte puțin, adică o farfurie. Am făcut așa. Într-o oală mai mică, oricum am schimbat oala. Pentru că era foarte mare. Era mică aia. Chiar era foarte, foarte mică. Asta înseamnă ca o plăcită de șaurma. Nu este. Știu, dar așa înseamnă. Andrei, poți să-mi filmezi tu? Da, și să vină Alina să facă și da, noi aici până la... pun eu apă la fier. Bine, eu trebuie să mă scuzați, dar acum m-am trezit și sunt în halat. Și ești mai ciufulită. Da. Să vedem cum fac, scuze și părul meu, dar acum m-am trezit. Dar mama, credeți că eu știu să fac? Încerci? Mama ia afară și se bagă la ciorbă. Trebuie să iau un pic să mă bagă. Ia arată și ciorba, Andreea. Cu atâtea legume. Și bine, iau de așa mai bine. Trebuie să fac așa, nu înțelegi, ca să-mi uităm și o nimică la niște desene și la George. Ia stai. La George și mai la desenele alea cum am pus aia, George. Da, ia de mie. Mulțumesc că m-ai ajutat. Ok. Pentru confășor și să nu se lipească. Mami, știu cum vrei să faci tu. Uite așa. Mă gândeam la altă idee. Care? Adică să luăm cuțitul și să tăiem așa. Să tăiem după. Ok, mami? Dă și mie un cuțit. Dar asta nu e bun. Da, eu sunt, te rog. Mă las? Aha, așa vrei să tai. Mhm. Ok, e dur. Tu le desfaci și eu le tai, vrei? Da. Uite așa. Știi cum să le desfaci? Știu, mami, că
și de mult făceam bunica Adriana și cu bunica Amanda, nu, cu bunica Amanda, nu cu bunica Ileana. Bunica Ileana e aici, bunica Ileana vine și tu aici, la filmare. Spală vasele, ce face bunica Ileana? Mă spălai pe vasele, că mâncai și trebuie. După ce mănânc, nu trebuie să spăl vasele. Ba da. Așa e frumos, nu? Băi, ce vrei să fac? Am să fac puțină ciorbă pentru Albina. Albătrân mănâncă. Băi, eu știu că Albătrân a mâncat un pic și nu se. Nu-i place să mai mănâncă. Da. Da, dar tu, Alinuța, mă dărești ce stare de să-ți fac ăsta. Stă că nu stă. Nu stă. Așa. Dacă se... Ia zi tu, Alina, cine mai face mâncare în vijana? În halat. În halat. Zi. Albina. Albina. Uite să le faci așa mai mici, că mie nu plac așa lungi. Păi, atunci le tăi așa cu mâna. Nu, dacă nu-mi iau cuțitul ăsta și le mai tăi. Așa, aici. Stai că mă duc imediat să iau un tocător. Eu încă la acolo, ăla mic chiar. Ăla e pentru tine. Știi că mai am unul în formă de cerc, dar nu știu unde e. Cred că e numai grână. Ăștia sunt la fel la mărinte, trebuie să le facem un pic mai mici, ca așa zis. Așa. Mamă, dar eu zis am la cuptor. Păi n-am nimic ca o făină. Am dat cu aia pe jos. Hai, duceți aici mâncare, că mă duc afară la aer să mă plimb. Nu mi-ai băgat cu ei. Ai băgat cu ei. Da. Cum are nevoie de apă? Cu făină acolo. Ia uitați, prieteni, cum arată ciorba mea, dar nu i-am pus verdeață pentru că Alina nu mănâncă. Nu știu dacă îi place, dar să sperăm că îi place. Revenim de la masă. Prieteni, am revenit și noi cu mâncarea pe masă. Doar cu ciorbița. Da, și acum m-am schimbat și eu. Da, nu l-am văzut aceasta. Acum mama o să ne servește cu... Servească cu ciorbă. A venit și bunica mea Mândra. Aici avem ardei iute. Prima dată eu o să gust. Și Nici să ne e cameramanul astăzi. Bunicu Tomiță. Da. Hai, bă, bucata! O să... Nu, gata, da, fa!